Și salutare tuturor, eu sunt Archie, bine m-am găsit la un nou episod. Da, n-am mai postat de mult timp, dar astăzi am avut chef de un video și acest video va fi de Geometry Dash. Am un cufăr de aur și o să-l deschid acum pentru voi, să vedem ce primim. Ceva bun. Diamante, 19 diamante, mai ne trebuie 50 ca să ajungem aici. Și încă 2 chei ca să trecem acolo. Până acum sunt la al 6-lea nivel. Can't let go. Astăzi sper să bat acest nivel și să încercăm acesta. Vedem cum merge. Să vă arăt cum este prin alt nivelul. Poate să primesc copyright, dar cine să mă găsească pe mine? Un canal foarte mic, care abia are abonați. Da. Vă dați deja seama că nivelul ăsta nu e ușor. E 6-lea nivel. Dar nu e așa greu. Urăsc. De ce? Secunde. N-am făcut deloc progres până acum. Să pun pauză până ajung la un procent mai mare. Ok, deci am ajuns la 29% acum. Știu nivelul că m-am jucat de ieri și nu mai știu nivelul foarte bine, dar acum știți să fac săriturile alea din nou. Nu, 47. Ok, și la jumate măcar ajungem mai departe. Asta e a 7-a încercare. Putem să terminăm acest nivel în acest episod. Dar dacă fac asta, nu pot. Cred că următorul video va fi tot azi. Următorul video va fi un reveal și un Q&A care o să-mi lăsați, vă rog, întrebări și eu o să răspund întrebărilor. Nu știu câți abonați avem. Nu cred că avem 5, dar urăsc să dar sper să creștem. Echipa noastră se numește Lupi. Suntem turma de lupi. Suntem o echipă mică, dar nu sunt urăsătura așa mult. Pauză. Am ajuns la 74%. Deci acum știu ce se va întâmpla. Ne vom întoarce pe invers. Și trebuie să... Deci o să zburăm. Ok. Aceasta se întoarcă pe invers. Nu este greu deloc. Trebuie doar să știi nivelul. Ok, uite și bine știu nivelul. Mor la a 2-a săritură. Păi nu zic, chiar nu știu unde sunt trebuințe în fiecare nivel. Ăla a fost telefonul meu dat de picior. Vă provoc și pe voi să
îmi trimiteți canalele voastre de YouTube și să vă jucați jocul, să faceți nivele. Eu am versiunea plină de pe TechPigs, de pe Google. Dacă încercați să luați de Factory, dacă Market, Happy Mode, nu o să vă meargă. Happy Mode pot resurse infinite și nu-mi place. Apoi este versiunea veche și Happy Market, nici nu știu dacă merge, dar l-am încercat. Vă recomand TechPigs. Merge bine. După mi-am instalat și Minecraft-ul versiunea 1.16.66. Mâine cred că să fac un live mai diseară. Ok, aici este. Sper să te... Nu, cred, 73. Trebuie să sar la aia. Sau putem să sar pe geam după aceea. Filmăm doar de 6 minute și facem progres. Destul de slab. Fac un joc de vreo 10 minute și filmăm de 6. Nu știu dacă va fi editat mult videoul ăsta, dar dacă va fi cu kindness. Și întotdeauna m-am gândit să fac un video în care să editez un episod de Peppa Pig. Nu știu de ce. La asta să vă așteptați. Va fi ceva special la mâine sau azi. Dacă funcționează și pot să editez acel video de Peppa Pig, o să iasă astăzi. Ok, acum știu toată partea. Deci multe videouri vor fi lansate azi. Seria Lumea Monștrilor e grea de făcut. Ia mult prea mult timp și asta e ce nu am, adică s-a terminat școala. De asta n-am făcut mai multe videouri, pentru că era școală și mi-am făcut temele. Și m-am mai distrat pe afară. Tare m-a concentrat și tot am pierdut. Fac video. Nu.
Nu se termin video ăsta până nu termin nivelul. Ce-am sărit-o? Câte încercări am făcut în total? 52 130. Am mai încercat nivelul. Mare fail. Păi, da. O să închid video. N-am venit să bat un nivel. Păi, așteptați la un video și la alt video. Pa!